Salutare! Sunt Carolina și astăzi vreau să vorbim despre urea bun, care este mecanismul de reglare. Concret vreau să vorbesc despre un caz practic. Principiile oricum sunt comune. În decembrie anul 2023, la început de decembrie, eu am pregătit un filmuleț în care eu am explicat ce înseamnă urea, ce înseamnă urea bun, care sunt principiile reglării nivelului ureii din punct de vedere integrativ. Acest filmuleț a fost vizionat de o persoană care deja de câțiva ani suferea de urea și de urea bun mărite. În august 2021, persoana avea 52 de ani, el se numește Constantin, deja avea un nivel foarte mare de urea, îl vedeți pe ecran, el e 52 urea și 24 urea bun, ceea ce sunt nivele mărite și pe parcursul a câțiva ani, inclusiv cu medic, cu spital, în diferite situații, persoana a încercat să regleze această urea. Nu doar urea, avea și fierul mărit și așa mai departe. În cazul în care a văzut abordarea integrativă, el a încercat singur, de sine stătător, să vadă ce poate regla. Astăzi vreau să explic concret cazul, da? Dar eu vreau să explic că sunt niște principii universale în care așa corpul reglează nivelele diferitor substanțe, lichide, acizi, a diferitor metaboliți la noi în corp. Pe ecran găsiți analizele care le-au avut persoana dată. Se vede că deja nivelul 52 din anul 21, asta vorbește că deja persoana de mai mulți ani suferea de urea asta mare. Chiar până în anul 24, practic, nu a putut regla nivelul, măcar că s-a adresat la medic. Dacă noi înțelegem principiul, cum asta lucrează, eu chiar vă recomand să vă uitați filmul despre urea și urea bun, ca să înțelegem că în ciclul ureii este implicat și ficatul, renichii, disbioza intestinală, tractul gastrointestinal neapărat. Soluția care a fost, că persoana a folosit omega, a folosit antioxidanți, a folosit complex de B-uri, inclusiv în monovitamine de B-uri, despre care eu vorbesc în filmulețul despre urea. Și acum eu chiar vreau să explic cum asta are loc. Adică după câțiva ani în care nu s-a putut regla urea, fără niciun medicament, doar cu monovitamine B, asta vorbim de vitamina B9, B6, B12, inclusiv B3. S-a ajuns acum la urea 37 și 17 urea bun. Dar iarăși vorbim că noi nu folosim medicamente agresive, dar folosim ceva natural din rânduială cum asta corpul face. Dacă eu la persoană văd homocisteina mărită, neapărat eu atrag atenție la ciclul folatului. Clar că și persoana tot a ascultat filmele despre homocisteină, despre vitamina B9, B12, fiindcă eu asta explic, că noi suntem un tot întreg. Și noi, dacă avem o problemă, nu putem să ne uităm doar la urei, sau nu putem să ne uităm doar la ficat, sau nu putem să ne uităm doar la fier, fiindcă noi suntem totul întreg. Deja persoana de o perioadă luaseră vitamina B9 în forma de metilfolate, metilcobalamina, piridoxin 5-fosfat dacă vorbim de vitamina B6, niacina dacă vorbim de B3. Acum eu vă recomand să atragem atenție la informația care eu am pus-o pe slide. Este informația care e oferită de medicul Colin Walsh, care arată că în ciclul folatului, vitamina B9 noi o luăm din produsele verzi, B12 o luăm din produsele de proveniență animalieră. Folatul ăsta care noi îl ingerăm, el trebuie să se convertească la metilfolate. Dar ideea că noi trebuie să ne închipuim că în corp totul este legat și când noi vorbim de ciclul folatului, să ne imaginăm roată cu zinți, exact așa cum este în inginerie, și asta e orice roată ar muta o altă roată, ca într-un ceas în care sunt roțile astea interconectate. Și ce vedem noi? Că este ciclul folatului, ciclul degradării metioninii și a homocisteinii, noi vedem ciclul neurotransmițătorilor, când noi vorbim de dopamină, serotonină, de aia vorbesc. Dacă o persoană este depresivă, neapărat trebuie să verifice nivelul de B9, nivelul de B12, și a patrulea cerc e cu galben, dar e scris ciclu ureii. Tare vă recomand să dați analiza la B9, B12, fiindcă foarte probabil că în analiza la B9 care o să o dați, aveți o formă de B9 nemetabolizată din cauza că ați mâncat produse fortificate cu acid folic, care rămâne nemetabolizat în sânge și el se numește UMFA, Unmetabolized Folic Acid.
Și vitamina B12, dacă iai din cianur, s-ar putea că vă trebuie holotranscobalamina în cazul în care homocisteina este ridicată. Acum, dacă nu a fost suficient metilfolate, noi nu am avut suficient grup de metil ca să doneze cobalamina, ca să putem remetila homocisteina la metionină, ce reiese? Că mai departe, în circuitele ăslalte care le vedeți pe ecran și în circuitul neurotransmițătorilor, noi o să avem dopamină și serotonină mult mai scăzută, adică s-ar putea că pentru cineva asta sunt depresii, s-ar putea că pentru cineva asta e mai producție mai puțină de melatonină, adică avem somn perturbat, pentru fiecare diferit. În contextul ciclului ureei, din cauza că noi vorbim aici de metionină, noi vorbim despre aminoacizi, dar în ciclul ureei este ornitina și citrulina. Dar ornitina și citrulina sunt aminoacizi. Și când vorbim de aminoacizi, noi vorbim că noi trebuie să mâncăm niște proteine care trebuie folosite transaminazele noastre AST și ALT pentru a fi degradate și compuse de către corp alți aminoacizi. Acum ați văzut că ureea are o legătură nu directă, dar indirectă, dar strânsă în colaborare cu vitamina B9-B12. Pe următorul slide găsiți informația din National Library of Medicine exact despre ciclul ureei. Concret, ureea cu aminoacizii ei, ca să vedeți că este ornitina, citrulina, dar ornitina este produsă sau, să zicem, sintetizată cu ajutorul enzimelor din arginină, din ornitină se produce citrulina și dacă nu este suficient această enzimă sau această conversie, înseamnă că noi o să avem cumul de uree. De ce? Fiindcă nouă nu ne-a ajuns vitamina B9. Iarăși de ce? S-ar putea că nouă nu ne-a ajuns vitamina B12. Fiindcă pentru a se converti vitamina B9, ea are nevoie de grupul de metil de la cobalamină. Mai mult decât atât, vitamina B9 e așa, este o vitamină care implică și vitamina B6, care se numește piridoxină, dar în forma activă, piridoxal 5-fosfat, are nevoie de riboflavină, are nevoie de niacină, asta e vitamina B3, adică vitamina B9 în unele cazuri are nevoie de diferite forme de vitamine pentru a se converti. Și în cazul de față, Constantin, ascultând filmulețele mele, exact a făcut cum a trebuit și de la sine, în ani de zile, cât era mai tânăr, ureea nu s-a reglat și acum, în câteva luni, eu pot să-l felicit și să-i urez multă sănătate și mă bucur că a avut încredere în filmulețele mele, dar el a demonstrat că, uite, se poate asta de reglat. Pe următorul slide, eu am pus informația exactă despre aminoacizi și să înțelegem că noi avem nevoie de arginină pentru ca corpul să producă ornitină, la rândul ei, din ornitină să producă citrulină. În cazul de față, noi vorbim despre aminoacizi, fiindcă dacă o persoană a verificat nivelul de vitamina B9, nivelul de vitamina B12, de homocisteină și totuși homocisteina rămâne ridicată, s-ar putea că trebuie această persoană să verifice chiar nivelul la aminoacizi, care eu am văzut că în România este o analiză la Bioclinica cu 166 de lei, ca să vedem care este nivelul acestor aminoacizi. Sau persoana este deficitară în vitamina B6, s-ar putea că trebuie să suplimenteze, sau s-ar putea că îi trebuie B3, B2, deja eu despre asta am vorbit, și vreau să înțelegem că în conversia la noi în corp, pentru ca aminoacizii să se converteze, noi avem nevoie de enzime. Despre AST-ALT, aspartam-aminotransferază și alanin-aminotransferază, eu la fel am filmuleț în care eu explic. Și vreau să ținem minte că nivelul proteinii serice pe care noi îl avem este tot important, fiindcă enzimele la noi în corp, ele tot sunt de formulă proteică. De aia, când ne uităm la uree, noi tot trebuie să ne uităm tot într-un complex. Care este nivelul de proteină totală serică, care este nivelul de albumină, care este nivelul enzimelor. Fiindcă noi trebuie să ne deranjăm nu doar când enzimele sunt foarte mari, invers, noi trebuie să ne deranjăm și când ele sunt reduse, fiindcă un nivel scăzut de enzime vorbește de deficit de B6, vorbește despre deficit de magneziu sau chiar deficit de proteină. În cazul în care din cauza ureii ridicate, persoana are dureri de cap, este absolut logic
să verificăm nivelul ureii, să înțelegem ce se întâmplă cu toxine. Pentru o înțelegere mai ușoară ce se întâmplă cu toxinele la noi în corp, eu vă recomand să priviți filmulețul meu despre detoxifierea ficatului, faza 1, faza 2. Iarăși mă întorc. Importanța vitaminei B9, care se numește acid folic, dar nu confundăm cu forma sintetică de acid folic, vitamina B12, aminoacizii, cât este de important. Vorbim de faza 1 și de faza 2. Mai mult decât atât, s-ar putea că gamma-glutamiltransferaza, adică GGT-ul, este foarte mare. S-ar putea că antioxidanți nu aveți, poate nu aveți vitamina C, poate este deficit de A, poate este deficit de E. În multe cazuri nouă ne vine în ajutor resveratrolul sau N-acetilcisteină. În cazul de față, eu îi și mulțumesc și mă bucur pentru Constantin, care puterile proprii să-și rezolve problema, care nu a putut-o rezolva câțiva ani de rând nici cu medicii. Fiindcă noi trebuie să înțelegem că în corp totul este legat. Și dacă noi ne uităm doar la urei ca la urei, cu părere de rău nu o să putem să rezolvăm întrebarea. Și dacă de la toxicitate că s-a acumulat pe noi ne doare capul, noi nu trebuie să luăm pastilă de durere. Noi trebuie să înțelegem că noi avem nevoie să detoxifiem corpul, să susținem faza 2 de detoxifiere. Pentru asta eu, iarăși, vă recomand să priviți filmulețul meu despre detoxifiere. Și iarăși, detoxifierea naturală, care corpul o face fără ca să ne întrebe pe noi, el doar are nevoie să aibă resurse. Iarăși vreau să vă aduc aminte despre ureea este degradată în ficat, enzimele ficatului, AST, ALT. Dacă persoana nu consumă necesarul de lipide cât este necesar pentru el, atunci ficatul nu poate să se curăță prin bilă și mai departe să se ducă în mase fecale, fiindcă ureea se duce cu urina, însuși ficatul, când el o parte aruncă, el prin bilirubina directă, el se duce cu masele fecale. Plus vreau să mai spun și un alt aspect. Noi când ne tratăm de ceva, de exemplu, noi luăm suplimente, dar undeva noi trebuie să înțelegem că există și partea a doua. Noi să ne schimbăm atitudinea față de noi. Noi avem, când vrem să ne tratăm, noi trebuie să ne ridicăm vibrațiile. Când noi avem o boală, înseamnă că undeva ceva s-a strâns un negativ. Corpul are nevoie de susținerea asta vibrațională. De aia noi trebuie să ne ridicăm vibrațiile. Poate pentru cineva să privească muzică, să muncească la grădină, dar vorbim și la capitolul iertare, fiindcă atât timp cât noi să stăm în vibrații foarte scăzute, sau de durere, sau de jale, sau de tristețe, sau de agresie chiar, păi nici corpul nu se poate trata. Corpul altfel răspunde, unul la pachet, noi dormim mai bine, fiindcă suntem mai liniștiți, apar oamenii potriviți, poate filmulețele potrivite. Adică chiar vreau cumva să privim orice tratament. În cazul de față este ureea bun, dar orice tratament el trebuie de privit cumva în contextul la totul întreg. Dacă se acumulează uree sau ureea bun, crește nivelul de amoniac în corp și clar că o să apară poate stare de vomă sau stare de oboseală, fiindcă astea sunt toxine care trebuie echilibrate în corp. Adică nu așteptăm când ureea și ureea bun crește nu știu unde, dar ne ducem la laborator, verificăm B9, B12, homocisteină, nivelul de proteine, nivelul enzimelor noastre, atragem atenție la sănătatea duodenului, la sănătatea relația ficat-bilă, consumăm necesarul de lipide, adică la noi toate trebuie să meargă una cu alta unite. Plus, atragem atenție scaunul să fie zilnic. Dacă vă duceți la un medic și medicul vă spune că este normal să aveți scaunul odată la 3 zile, după mine, eu în vecii vecilor nu m-aș mai consulta la așa om. Eu pur și simplu, pentru mine, așa medic e la revedere. Fiindcă el nu înțelege principiile. Toți hormonii rămân, se hidroxilează, faza 1 și din faza 2 nu mai iese din corp. Atât timp cât rămân masele fecale. Imaginați-vă, toți metaboliții ăștia rămân și a 2 și a 3 în corp. Adică o persoană care nu înțelege ce înseamnă că scaunul trebuie să fie zilnic, dar poate 2 ori pe zi, dar iarăși trebuie să fie de forma care trebuie după Bristol Stool, trebuie să fie după desenul 3-4. Poate mai repet de câteva ori, dar privim totul la pachet.
persoanele care, de exemplu, eu ofer consultații, eu trimit un chestionar, persoana are scaunul zilnic sau nu, persoana are balonări sau nu. Ce folos că noi ne uităm doar nivelul ureiei, dar de fapt noi nu înțelegem totul ce se întâmplă. Poate el are dureri de stomac, poate el are Helicobacter pylori, atunci toate din una în alta o să fie mai puțină proteină, mai puține metabolizate vitamine B9. De ce? Fiindcă în vilii intestinali nu s-au metabolizat vitaminele B9, B12, chiar dacă dumneavoastră mâncați cea mai gustoasă carne de pe planetă și cea mai gustoasă salată posibilă și imposibilă. Contează sănătatea tractului gastrointestinal. După cum vedeți, sper că v-am convins că totul este interlegat. Dacă noi nu o să schimbăm conceptul, să ne privim fiecare situație ca un tot întreg, înseamnă că noi nu o să rezolvăm și doar o să stăm pe medicamente. Acum, dacă să vorbim de partea care noi vorbim de pacea din interior. Dacă ne întoarcem iarăși la discurile noastre interconectate, vreau să ne uităm. Uitați-vă, lângă ciclul folatului stă ciclul neurotransmițătorilor. Și noi vedem acolo, de exemplu, triptofanul, care este un aminoacid care noi, când consumăm ouă, carne de curcan, de pește, de pui, în lactate, să conține triptofan. Ok. Corpul convertește la tirozină. Tirozina nouă de trebuie pentru glanda tiroidă. Acum, dacă s-a convertit totul în ordine, noi o să avem suficient și dopamină și serotonină. Exact, uitați-vă după desen că nu le-am făcut eu, astea sunt surse oficiale. Mai departe, noi vedem producerea de hormoni, neurotransmițători care nouă ne trebuie pentru glandele suprarenale, da? Epinefrina și norepinefrina, putem să spunem adrenalina și noradrenalina, sunt aceleași hormoni, dar doar în denumire greacă. Și ne uităm în partea asta de serotonină. Da, dar problema că acest cerc este legat de ciclul ureiei. Atunci când noi nu înțelegem că noi când purtăm răunciunea sau supărarea pe cineva, se primește că pe omul acela nici nu-l deranjează, dar noi purtăm asta în noi și noi ne încărcăm de negativismul ăsta. Da, dopamina asta e ceea ce pe noi ne motivează. Da, serotonina e ceea ce ne face pe noi să ne simțim fericiți. Și cumva trebuie să înțelegem că noi, când nu ne iubim pe noi, cumva ne uităm cu alți ochi la planetă, la alți oameni, la tot ce vrei, noi ne încărcăm pe noi. Fiindcă acest cerc de neurotransmițător este legat de ciclul ureiei și tot acest cerc este interconectat cu ciclul folatului. Și ciclul folatului mai departe de ciclul metioninei, cisteinii, tirozinii și așa mai departe, taurinii și așa mai departe. El la rândul lui legat de inimă, de rinichi, de vezica biliară. Eu asta vreau să explic. Și atunci când noi nu atragem atenție, când noi suntem făcuți din dragoste, universul pe noi ne-a creat din dragoste și dacă noi nu încercăm să schimbăm atitudinea, noi tot nou rău ne facem. Noi nu facem rău vecinului. Până la urmă noi ne trăim viața noastră și suferim noi. De aia și când eu zic pace din interior, eu la asta și mă refer. Ca noi să fim sănătoși, noi trebuie să ne învățăm să iertăm. Noi trebuie să schimbăm atitudinea. Și dacă o persoană cu adevărat negativă, fiindcă fiecare om își are rolul lui, să zicem el e negativă pentru ca să trezească conștiința maselor. Ok, dar el tot acolo o să fie. Noi putem să-i dorim lui ca luminarea minții și drumul lui, ca el să-și ridice vibrațiile, fiindcă noi avem de suferit, la noi în corp totul se deranjează, fiindcă el e lecție, să zicem, o persoană karmică pentru noi. Cine n-or fi el? Că până la urmă noi ne încărcăm de negativ, în ciclul nostru nou nu ne ajunge, dar eu chiar vă recomand să atrageți atenție la aceste grafice și în general la graficele care eu le pun pe filme și vreau să spun că să nu uităm că noi chiar suntem creați din dragoste la propriu și la figurat, dar și la propriu, fiindcă ca noi să apărem pe fața pământului, tata trebuie să se iubească cu mama și ca noi cumva să apărem și asta e starea de confort corpului. Când noi avem o boală, înseamnă că îi lipsește dragoste. Poate noi trebuie să ne privim în oglindă, să vedem cât de frumoși noi suntem sau câte noi putem, câte daruri noi avem de la Dumnezeu. Adică, mă rog, eu nu sunt nici psiholog, nici sociolog, eu pur și simplu vreau să spun că atitudinea față de noi schimbă hormonii. Da, hormonii ei sunt interlegați cu toată sistema asta bio de la noi din corp. Și dacă noi vrem să avem ciclul ureiei, acidul uric și așa mai departe, pe lângă suplimente și deficitul nutrițional,
Noi trebuie să avem pacea din interior, fiindcă altfel avem imbalanța hormonilor, care ne aduce la imbalanța statutului nutrițional la noi în corp. Și eu nu cred că doar luând suplimente noi putem așa orice boală să o tratăm. Principiile de bază, ele sunt generale, dar trebuie să înțelegem că și vibrația care noi o ridicăm tot ajută ca corpul nostru să se trateze. Și, iarăși, poate mă repet, dar în fața noastră să ne mirească cei mai buni oameni sau cea mai potrivită informație, posibil că sugestiile care apar sau în formă de reclamă la televizor sau la telefon. În ziua de astăzi, informația este suficientă. Doar vibrațional, noi să atragem informația potrivită. Atât pentru ziua de astăzi. Pentru cei interesați cu o consultație cu mine, puteți să-mi scrieți la carolinamagda@nutrition@gmail.com. Atât pentru ziua de astăzi, vă urez toate frumoase!